Pitești de Ioan Victor Pica Cocorii răstignesc zările pe cruci mari, Târăsc într-o parte și alta notimpurile, fără noimă. Aici n-au rămas decât câteva stele, mâncate de cari, Aruncate din cer, peste cranii, tar ca pietrele, de mâna satanii. Aici moartea e atât de vie, cea mai mare și cea din urmă bucurie. Frate, Aș vrea să fiu un copac. Lovește-mă în frunte, o dată, de două ori, de o mie de ori. Să-mi scufund sufletul în propriul meu sânge ca într-un lac. Doamne, unde ai plecat din acest veac? Niciodată tinerețea nu a putut atâta să doară. Și dar putea măcar să strige și dar putea să moară. Am avut o soră care s o făcut mătrăgună. Am avut o mamă care trebuie să fie nebună. Cocorii s-au făcut tăceri de zăpadă și copiii cresc fără să vadă și oamenii trec fără să vadă. Unde ești, Doamne? Mai poți fi undeva, Doamne? Fratele meu, călăul meu, dacă mă iubești, dacă ne mai urăști, dacă ai înțeles ce înseamnă pitești, fură, te rog, pentru mine crucea pe care o murit. domnez